Caravana Ecotic a ajuns și în Târgu Neamț la Colegiul Național Ștefan cel Mare pentru a putea fi vizitată de elevii și locuitorii orașului și pentru a primi deșeuri de echipamente electrice și electronice. Campania Zilele Eco în școala ta presupune participarea școlilor și a comunităților din care acestea fac parte prin profesori, elevi, cât și familiile acestora în activitățile cu specific ecologic desfășurate de instituția de învățământ implicată în campanie. Este un proiect pe fonduri europene, a început în toamna anului 2014, se derulează în toate județele României. De luni până joi mergem în școli, într-un weekend suntem în piața publică din orașul respectiv sau în parcare la Dedeman, ei fiind principalul nostru partener. Cum reacționează elevii în școli? Elevii sunt foarte deschiși, bineînțeles ei sunt avizi de informație, avizi de tot ce înseamnă chestii noi. Caravana este foarte animată, reprezintă atracția principală a acestui proiect, această caravană. Avem 10 deșeuri expuse, toate desfăcute, separat, pentru a fi vizualizate mai bine. Reacționează bine, deșeuri nu trebuie aruncate la gunoi, pentru că le conțin foarte multe substanțe toxice, periculoase, poluante, nu trebuie aruncate la gunoi. La gunoi aruncăm resturile din bucătărie și ce trage aspirator sau ciorn. Toate chestiile astea sunt degradabile. Elementul central al caravanei este o expoziție mobilă în care sunt expuse diferite tipuri de deșeuri de echipamente electrice și electronice dezasamblate, evidențiindu-se în scop educativ componentele acestora. Astăzi am avut 18 clase care și-au manifestat dorința de a vizita caravana Ecotic. Și activitățile proiectului nostru nu se încheie aici. Asta, de fapt, este prima activitate din cadrul proiectului Caravana Ecotic. Eu răspund în școală de acest proiect, sunt coordonator al proiectului și am implicat foarte mulți, peste 500 de elevi deocamdată în proiect și peste 18 clase. Activitățile noastre vor fi derulate în viitor, până în 2016. Vom planta pomi pe area orașului nostru, flori, vom face și câteva activități de ecologizare, expoziții de desene pe temă de ecologizare. Până în prezent, elevii și-au manifestat dorința de a participa în cadrul tuturor activităților. Ecotic și partenerii săi din acest proiect își propun implicarea activă în educația ecologică și în protejarea mediului a cel puțin 150 de școli din România, dintre care 2 din Târgu Neamț. De asemenea, publicul larg din oraș poate participa activ la acest demers.